un nou videoclip. Astăzi suntem aici cu Paul. Am prins microfonul și acum... Și asta. O să dăm... Nu! O să dăm numai 3 meciuri. Atât. Hai, dă-i! Aici-ai filmarea. Ok, hai! Bot. Treaba aia cu bot. Acum. Stai pe asta. Ce-am câștigat eu? Let's do this! Nimic gratis. Cine? Scuzați-mă, dar nu mai m-am putut mișca. Filmăm! Gata? Oameni buni! Haide! Ce asta? Ai gadget! Ultimul gadget de la o să dau ultimata la ăla mare. Îi dau? Ultim. Da. Fac și asta. Frumos, bam, bam, bam. Pupax. Pupax. Asta mi-a fost cu Tudor. Și filmăm. Unde? Acolo pe jocul ăla? La YouTube. Am și o canal de YouTube. Și da. Pentru cei ce nu știu Brawl Stars, căutați la mine pe canal. Ce? Nu. Să ne dăm câștigăm. Pun țepi aici. Păzesc, asta e baza noastră de acum. Ei, bam! 2 meciuri încă. Mai trebuie 2 meciuri. Fain. Ți-a plăcut meciul? Acum pun ce vreau eu, că eu pe corona. It's time to level up! Ai, și vreau să-ți arăt. Dar n-am schimb pe el. Eu l-am pe friends. Eu l-am pe front. N-am schimb. Și eu l-am schimb. Dar, Game on! Bă, tu știi că cel mai slab e Poco. Și ăla numai de ea. Da, ultimatul. Cel mai bun. Știu, pui ceva pe jos și îți încarcă ultimata, nu? Lasă-mi. Nu. A mea e suculețul, nu. Pang! Nu. Nu! Mancine! Bă, uite-o pe Bea! Ce faci tu? Ok. Nu da ceva Bea. E meu. Punk! Punk! Oh, no!
Big Booba. De ce uiești? O uies. Wow, uite, din cauza ta. It's time to level up. Sau star power pe bol. Eu le iau pe bol. I fight for my ancestors. Nu. Așa. Ce-ai zis să nu le iau pe Frank? Știi ce am făcut? Ți-am dat numai zâmbărici că Frank și să dau Frank, știi? Zâmbărici Frank. Punk! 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 Bani. Mai trebuie să dăm un meci. Mai dăm un meci. Noi suntem acum la juc. Așa-i? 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 Păi și dacă nu strâng mulți abonați, eu mă las de YouTube și filmează singur Paul. Ce zici, Paul? Wow, ce nu le iei că mă răspund? Încă vreau repede, le vreau. Băi, eu îmi dau ulti. Eu sunt un fiș și opa. Tu știi că pe mine tu vezi că mă cheamă Eddie pe Brawl Stars. Eddie mă cheamă. Bă, acum vin cu suculețul. Opa! De ce nu mi-ai zis? Uite. Ups! Pang! Ups! Iar, bă! Nu, stai într-un pic ca să facă toată harta cu beșini. De ce? Să facă toată harta cu beșini. Alea nu-s beșini. E zonă. Ba, nu-s beșini. E zonă. Să facă toată harta cu zonă. Adică aia. Cam asta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Eu am fost Tudor.